un alt filmuleț micuț, asta, cu o stradă din nou tipic Hildesheim, dar exact ca în centru unde erau toate înghesuite, iau ce aici. Ia uite ce e aici. Păi cum să stai în căsuțele alea când iau tăi de mai casele? Și dacă mă întrebați, dacă îmi pune așa o întrebare, seamănă foarte tare cu Cotroceni din București. Acolo, pe la arenele naționale de tenis. Iată. Astea sunt parte și uite ce, ce frumos e. Acum astea sunt prea mari pe gustul meu, dacă mă întreb pe mine, sincer. Iată exact, piatră cubică zici și în Cotroceni. Aici, o mașină frumoasă, Opel Ampera, care de fapt e Chevrolet Volt. Rebranduit, Opel Ampera. E bună mașină. Volt sau Bolt? Volt a fost primul, după care a făcut Bolt. Poate au revenit la Volt. Ceva de genul. Uite ce frumos. Uite și un hotel. Hai să ne întoarcem în centru și cred că mai fac încă un filmuleț în centru. Iată aici un Ford Capri. Frumușel. Asta restaurat arată chiar mișto. Iată aici o mini viluță. Super. Ia să vedem, oamenii ăștia se duc în parc, ia să mergem și noi pe aici. Dacă nu cumva e casa lor aici. Da, e chiar casa lor. Ok. Da. Frumos. Hai să luăm pe aici. Clădiri. Frumos, totuși trasate, sunt trotuare, nu e ca în România, cartierele noi făcute, construite ca în Evul Mediu. Ce să mai...